pula mea, ce poate? Ce poate, pula mea? Bă, ce face, unde bă, pune de pumnic, că unde bă, bă, mult, de morți, mă, de aici. Ce face? Ce faci, bă, muine? Ce faci? Ce faci, bă? Ce faci? De mă lăsă afară, bă? Deschide ușa. E să afară cu cura, bă. Ce ne faci, bă? Ce ne faci, bă? Ei, ce ne faci? E să afară, bă, muine, bă. Ia-ți-l, bă. Ei, dar să faci? Ce faci aici, bă? Ei, să faci, bă? Du-te, bă, aici. Ei, uite, dă-l în pula mea. Ce faci? Ce faci? Stai acolo. Dar nu vezi ceva, dar... Că așa se face, bă? Ce e asta aici? Dar ce să face? Să se bagă o turcă peste mine? Ce e asta? Ia vezi ce-ar pe mașina asta, bă? Ia, să te-am băgat mea spură. Urcă de mașină! Bravo, băieții! Bravo! Bravo, băieții, bravo! Yeah! Geaba asta e!